Excursia noastră în Islanda continuă. Suntem bine ancorați astăzi în sudul Islandei. O să mergem la un canion, o să vedem câteva cascade și o să ajungem și la faimoasele plaje vulcanice din sudul Islandei. Bine, speranța mea era că o să filmez plajele astea pe atmosferă întunecată, așa sumbră, sinistră, dar sunt în continuare peste 20 de grade, așa că principalul item, principalul accesoriu de care avem nevoie zilele astea, crema de soare, pentru că arde soarele fantastic. Am ajuns la Fjallaglufur, care este un canion, prima oprire pe ziua de azi. Parcarea te lasă chiar la baza canionului, mai ai de mers apoi 1 kilometru, nu se urcă prea mult, nu se merge prea mult. Canionul se află chiar pe Ring Road, nu e un ocol mare, nu e nici un ocol practic, merită vizitat. Următoarea oprire, plaja cu nisip negru, Reynisfjara. Filmarea asta e din aceeași zi, la o oră distanță. Am ajuns la faimoasa plajă neagră, plajă vulcanică din Islanda. În spate sunt niște stânci pe care poate le-ați mai văzut pe Instagram sau pe YouTube. În principiu aici ar trebui să se vadă întreaga plajă, kilometri întregi, dar acum vremea este superbă, așa cum puteți vedea, e o ceață destul de densă. O să tragem câteva cadre aici, stăm un pic, apoi mergem să bem o cafea pentru că e frig. Am fugit de vântul năprasnic înspre inima vulcanică a Islandei. Am ajuns la Landmannalaugar. Cuvântul ăsta poate nu spune multe unora din voi, pentru că nu se ajunge foarte ușor aici. Este o zonă din inima Islandei și mâine o să facem un traseu pe niște dealuri care sunt pline de minerale. Sunt în culori roșii, portocalii, galbene. Acolo se poate ajunge numai pe unul din F-road-uri, care sunt drumurile pe care poți merge doar cu mașină cu tracțiune integrală. E 11, aproape 12 noaptea și cred că e cazul să mergem la somn.
Am ajuns la Landmannalaugar. Este o zonă destul de izolată în centrul Islandei. Aici, după cum am spus și ieri, se poate ajunge numai cu mașini 4x4. Merge pe jos ultimul kilometru și apoi vom începe un traseu. Zona e superbă, liniște, toate culorile posibile pe aici. Vârful către care ne îndreptam se numește Blahnukur, însă până la el a trebuit să trecem un pârâu cu apă rece ca gheața. Apoi, o cățărare mai abruptă decât părea, pe versantul nisipos. Cam asta ar fi hike-ul pentru astăzi la Landmannalaugar. Este o zonă unică chiar și pentru Islanda. De jur împrejur sunt dealuri în toate culorile din cauza sau datorită mineralelor din care sunt formate. Acum sunt și acoperite parțial cu zăpadă, chiar sunt toate culorile de la alb la negru aici. Repet, dacă aveți de gând să veniți aici, aveți nevoie de mașină 4x4, altfel nu, sau cu un tur cu ceva autobuze de prin Reykjavik. Găsiți pe net, Landmannalaugar. Coborârea am făcut-o pe celălalt versant pentru a vedea mai bine curcubeul de minerale. Suntem acum pe drumul de întoarcere, credem că am scăpat de ce era mai dificil. Cum am ajuns într-un câmp de magmă, peste tot sunt diferite formațiuni care au rămas după ce a trecut lava pe aici. Din loc în loc se vede și obsidianul, e magmă întărită care acum are o culoare neagră. Ne luăm rămas bun de la peisajele astea ireale și ne îndreptăm către altele, în următorul și ultimul episod din Islanda. Mergem la piscină, mergem la grătar, la cel mai mare grătar.